Sunt nepotul meșterului grec Ștefan și dacă aveți drum sau vacanță în zona Maramureșului, suntem la Vulcănescu și vă invit să vizitați muzeul Rădăcinilor, creat de dânsul și menținut încă de noi. Aici avem o colecție de flori de mină, neferoase, în general, zona mineră din Maramureș, Baia Borșa, Capnic, Baia Sprie. Sus sunt rădăcini de copaci modelate, date o formă, date un nume. Aici arăși avem niște lămpi pe carbid, care le foloseau minerii primele lampele astea mai noi cu baterii. Partea dreaptă sunt niște malformații a copacilor în general. Aici e brad, celălalt morit. Niște viruși, probabil, nu? Da, o boală. Jos Dracula. Acolo o colecție numismatică de monede și bancnote. Partea dreaptă, cam majoritatea timpului Ceaușescu, comunismului. Dincolo regele Mihai, sus bani străini, forex în general. Da, Colecție de om condeate din zona Bucovinei, pentru că noi suntem aici în graniță cu Bucovina. Aici jos avem iarăși o colecție de cranii de animale de aici din zonă. Urs, lup. Care e ursul? Primele două sunt de urs. Primele două, da? După aia lup, pormistreți, râs, cranii găsite. Deci alea mi sunt de râs, da? Primele de râs după pormistreți, după aia pisică sălbatică, vulpe, vidră. Cam tot ce se găsește aici. Aici iarăși un piaptă pentru apine vechi din lemn. Și în altă parte iarăși rădăcini sculptate, modelate, date un nume, o formă. Dar intervenția omului e minimă, deci... Da, de exemplu asta doar că e șlifuit. Și așa a fost. Bine, acolo la celălalt e un pic mai... rădăcini sau copaci întors o piață. Aici iarăși avem o colecție de bâte. Da, Tot așa niște copaci, niște crengi mai sus. Niște fotografii cu Borșa în primul război mondial. da, am citit că s-au luptat austriecii cu rușii, nu? Da, da. Acolo avem clădirea primăriei în poza de jos, în stânga, care există și astăzi. Fosta primărie. Deci o colecție de cofe, pentru făcut untul, pentru apă, pentru lapte. Deci o colecție militară din primul și al doilea război. Și mai nou, mai anii 80-90. Acolo sus Mocănița, în poza din partea stângă de sus. Dar nu e vorba de Mocănița de care la... făcea legătura aici între Bucovina și Maramureș. Da, am citit. Tipul Deci, Austro-Ungariei. da, deci Maramureșul era legat Da. Borșa de acolo e halta. Vatra Dornei. Da, e halta de Pislop. Păcat, acest tren nu mai există de mult. Are niște căști nemțești din al doilea război mondial, o baionetă din primul război mondial, acolo una din al doilea război mondial, o trusă sanitară din al doilea război mondial, jos acolo, în partea dreaptă, în față. Jos iarăși niște rachete, branduri, Da, proiectile de proiectile, în general, aruncătoare. da, care s-au găsit aici în zona. Aici iarăși rădăcini sculptate, modelate. Da, foarte interesant. Acolo Uite ce figuri, parcă e un papagal. Un papagal, o pasăre, ceva de genul. Sau o ciupercă, din lemn, iarăși făcută. Jos o machetă de la o biserică. Da, biserică. Aici o leagănă, iarăși veche, are undeva bate la 100 de ani. Ce anume? Leagănă. Leagănul, deci autentic. Da. Aici iarăși o colecție de ringuri. Stați. Toate. Acolo iarăși niște rădăcini sus. Deci bunicul dumneavoastră cam de când a început să adune? De
40 de ani, anii 80 undeva. Practic de la 40 de ani Cam aproximativ, da. până la 80 de A ani. început să a găsit o rădăcină, prelucrat, au găsit alta. Cam din anii 90, 88, 90 avea doar prima cameră, făcute niște rădăcini aici. Ce frumos. Aici avem o cameră țărănească. Aici avem un costum țărănesc care a fost al străbunicii mele din partea bunicii, partea de sus, doar partea de jos sunt mai noi, doar ca să completăm costumul. Deci e stilul bucovinean sau maramureșan? Maramureșan, Borșa. Maramureșan. Da. Sus iarăși avem niște icoane pictate pe sticle care au o vechime de aproximativ 120 de ani. Jos o Biblie și o carte de rugăciuni tot așa aproape de 200 de ani ziceau. Nu e niciodată trecută. Iarăși o machetă la o biserică. Da, deci stilul Da, maramureșan. Da. Aici iarăși avem o colecție de cărți care le foloseau la școală, anii 30, 30-50, se folosea pentru școală, pentru învățat. Aici un leagăn, iarăși vechi, undeva la 60 de ani. Deci nu e jucărie, e autentic. Nu, autentic, da. Mașină de tors și de sucit. Un screen. Da. Mobilier Da, de epocă, da, probabil. poate undeva la 80 de ani. Și o goarnă sau cum se Nu, cheamă? trâmbiță. Trâmbiță. Folosesc ciobanii pe astână. Acolo era și o pâine pe masă, tot din lemn. Da, deci cuptorul Cuptorul e autentic, da? Autentic. Are undeva, a fost refăcut de bunicul meu în anii 85. Acolo niște traiste, zona Borșei, Maramureș. Mai avem afară, dacă... Aici avem unelte forestiere. Bunicul meu a fost un lucrător forestier. căști forestiere. Căști forestiere, da? Acolo o lampă pentru cărăuță care foloseau înainte de a apărea lanterna. Deci felinare, nu? Sau... Nu, felinare, nu. o lampă. Care e? Felinare este. Care e lampa? Aia de aici, din curs. Asta? Da. Jos o clupă pentru măsurarea grosimii lemnului, de Da. lemne iarăși veche, și aici avem una mai nouă, din fier, care se folosește în ziua de astăzi. Aici niște colțari pentru... Vedeți că aici e o fotografie cu plutele pe Bistița, cum se transporta Da. în anii 1910. Deci cu colțare stăteau pe în lemne, siguranță pe lemne, da. Aici avem un horog care îl foloseau plutașii pentru împinsul sau trasul lemnului, depinde cum aveau nevoie. Niște ciocane pentru marcat, copacii arborii care trebuiau tăiați. Aici 1 metru de lemn, un țapin și o secure care au undeva tot așa 150 de ani, a spus bunicul. Piesurile Extraordinar. astea două. Astea încă zicea bunicul. Tot așa un țapin în timpul turcilor. Nu se știe exact anul. Undeva la 1700. Acolo avem un jug, acolo o mască făcută din lemn, sculptată de el. Aveți o mare extra. Care ne produce electricitatea pentru casă. Nu este electricitate în zonă și dumneavoastră folosiți moara asta pentru curent. Deci ăsta e părul vulcanesc, da? Da. Moara cu generatorul acolo și vântoarea. E mașina de spălată hidraulică, automată. Avem păstrăv acolo, avem un bazin mai mic.